Oh, bună ziua! Avem și un turist. Bună. Ne poți prezenta, te rog, ținuta ta? E foarte interesantă. Da, deci De jos în sus. papuci de la, începem de jos, da. Papuci de la Diadora, 1500, De tărchis. 1500 de lei. Vorbim în lei, da? Ca să nu... Șosetele de la... Puteți să scateți, vă rog, un pic piciorul? Șoseta este de la Tex din Se vede. Carrefour, cred. 6 brand. bucăți la 1100 de lei. Au fost puțin mai ieftine. Accesorii. Mi-am luat și accesorii, deci accesorii pentru genunchi. Dar la de Decathlon, ce folosiți? Pentru că e pentru protecție. Am Vreau să mă înțeles. protejez. A, și e șucar, dar pe parte. Am Da, înțeles, deci, ok. Da. 800 de lei. Pantalonii, după cum vedeți, la sportiva, da? Undeva la 2200 de lei.